și experiența până la urmă ne va ajuta să alegem varianta. În continuare, îl voi invita pe Părintele Diacon Constantin să ne prezinte lucrarea cu titlul Metrica Itografiei Bizantine și problematica traducerii ei. Bine v-am găsit! Doamne ajută! Eu sunt prieten al lui Costin și șoferul lui personal. Și el, da. El are studii foarte în domeniu, foarte în domeniul acesta muzical. Eu nu am studii foarte în domeniul muzical. Inițial am niște studii de politehnică, de inginerie, pe urmă unul de teologie și niște studii post-universitare la Tesalonic. Deci, sunt diacon la Biserica Sfântul Grigore Palama, în București. Are un probabil Sfântul să mergem la Tesalonic. Contactul cu această muzică bizantină, muzică de cult, este copleșitor în varianta lui originală. Deci, în imnografia bizantină, pe spațiul limbii grecești, deci imnografia la ea acasă, este foarte copleșitoare pentru un român care e obișnuit cu altfel de cântare în biserică. Aceasta, gândiți-vă că o spun ca unul de la București, în timpul facultății fiind tot timpul sonar de bază la Biserica Stavropolos, un focar, așa, în sfârșit. Deci obișnuit cu psaltica. Și totuși este cu totul altceva pe grecește. Și m-a făcut să mă întreb, dar care e diferența? De unde vine această diferență? După cum știm, aș vrea să încep cu citatul de la Costin. Deci, învățătura bisericii este o învățătură a bisericii. Cultul este deasupra acestei învățături, dacă putem spune. Puterea lui de a transmite învățătura bisericii este sporită. Una este să citim teoretic dogmele acestea cristalizate despre Dumnezeu și alta este să participăm în taine, se cheamă chiar și taine, să participăm la un efort de introducere a noastră în atmosfera care a generat dogmele. Dogmele au ieșit din această atmosferă liturgică și nu invers. Și în continuare focarul ar trebui să fie, focarul învățăturii ar trebui să fie spațiul acesta liturgic. Sunt eforturi foarte mari, le vedem de pildă la mari teologi, la mari sfinți, sunt eforturi foarte mari de a nu rămâne pe zona aceasta teoretică, de pildă Sfântul Ioan Damaschin. Sfântul Ioan Damaschin este un sintetizator extraordinar a învățăturii părinților de dinaintea lui, dar în egală măsură este un imnograf extraordinar. Totdeauna cuvântul acesta pe care îl învățăm este un simbol al credinței. El nu este o înțelegere totală a lui Dumnezeu. De ce este accentul acesta pus pe cântare și pe nu numai pe cântare, pe tot ce înseamnă slujbă? Slujba nu înseamnă numai cântare. Slujba înseamnă mișcare foarte multă, înseamnă lumini și stingeri de lumini. Înseamnă o multitudine o coreografie întreagă, dacă doriți, tămâieri și așa mai departe, o întreagă, cum se spune, un întreg ceremonial care țintește a transmite ceva mai presus de toate lucrurile acestea. De ce? Fiindcă, după cum știm, Dumnezeu este necreat, iar noi suntem creați. Deci, noi doar sălășluindu-L pe El în simboluri, avem acces la prezența Lui, la atmosfera prezenței Lui. Deci, ceea ce vizăm în slujbă este introducerea în necreat, dacă doriți. Slujba ar trebui să fie o mistagogie în necreat. Ori atunci, așa stând lucrurile, Biserica a urzit un cult care să fie deschis către acest lucru. Cultul nu e ceva care închide. El nu transmite unilateral puterii noastre de a cugeta o informație. El vrea să copleșească, dacă se poate, mintea și sufletul omului, să-l tragă cu totul către altceva. Și face Biserica acest lucru, urzește acest cult, prin toate dimensiunile pe care le-am spus. Atunci se pune întrebarea, bine, ce cuvinte, ce configurații semantice
pot extrage mintea din lucrarea ei aceasta de a înțelege, deci o lucrare absolut creată și de rămânere în cuvinte, ce configurație metrică, ce înșiruire de cuvinte o scoate de aici. Deci e configurație semantică. Adică ce înțelesuri, ce cuvinte folosim noi pentru a împinge, pentru a centrifuga mintea dincolo de cuvinte. Mai apoi, dacă am formulat aceste lucruri, cum le cântăm, pe ce ritmuri cântăm aceste lucruri și care ar fi cele mai potrivite. Ei bine, dacă ar fi să dăm un exemplu, știți că dacă avem o pilitură de fier pe un geam și de desubt punem un magnet, imediat pilitura de fier se așează după liniile de forță ale câmpului magnetic. Da? Magnetul generează un câmp magnetic nevăzut pentru noi și această pilitură ni-l vizualizează. Dacă doriți, lucrul acesta se întâmplă în arta liturgică. Câmpul necreat al Harului este cel care este prezent în biserică și toate cuvintele, gesturile noastre se sedimentează, se cristalizează în jurul liniilor acestora. Deci totdeauna noi, prin tot ce facem în biserică, urmărim nevăzutul, negrăitul și așa mai departe. Asta este fundamental. Dacă nu înțelegem lucrul acesta, ratăm esențialul. Partea frumoasă este că negrăitul acesta se poate exprima în cuvinte, la modul simbolic. Era un citat cu care vreau să încep. Nikita Stănescu are o poezie către Mihai Eminescu și spune: Mihai, mă auzi? De cântec mi-e dor. De 3 ori zice. De cântec mi-e dor. Am înțelepciune, dar nu mai știu cum era. Mai punem o dată. Nu. Care era? De aia. Sunt cam multe. Aici se vede. Mihai, nu de înțelepciune duc lipsă. De cântec mă auzi? De cântec mă auzi? De cântec mă auzi? Deci, nu de înțelepciunea aceasta care rămâne la cuvinte duce lipsă poetul, ci orice poet se smulge, se scutură de sensurile obișnuite ale cuvintelor și încearcă să transmită prin cuvinte ceea ce e dincolo de cuvânt. Știm că Nikita urmărește, are necuvintele. Necuvintele sunt cele care vrea să le transmită. Nu spune că Nikita a fost un poet creștin sau un linograf. Dar luăm aceste lucruri ca să înțelegem mai bine. Ei bine, când se pune problema cântării, cântarea este imnul bisericesc. Imnul bisericesc are 3 dimensiuni. Logosul, melosul și ritmul. Ele 3 dinpreună alcătuiesc această cântare, imnul acesta. Și sunt gândite unitar lucrurile acestea 3 de către părinții care au rânduit cântările. S-a pus deci problema găsirii nu numai unor cuvinte, deci logosul cuvânt, numai cuvântul, nu numai înțelesul să fie unul care să răstignească mintea, dacă doriți, și să o tragă către zona necreatului, s-a pus problema de a găsi și un suport metric pentru acest cuvânt. Cuvântul nu se poate cânta, cu proza nu se poate cânta. De cântat se cântă cântecul. Vedem asta în cazul tuturor popoarelor, dacă doriți. Poporul român niciodată nu cântă o poveste. Poporul cântă doar pe metrică, poporul român. Și are diverse metrici, ritmuri de versul de 8 sau mai mic de 5 și așa mai departe. Deci nu se cântă dacă este. Copilul mic nu poate să-ți spună pe de rost o poveste. Copilul mic îți spune pe de rost o poezie. Metrica îl ține și îl mobilizează, îl ajută și să țină minte. Așadar, cântarea nu se poate înțelege fără metrică. E ceva fără noimă, cum să cânti fără metrică. S-au urzit aceste metrici de către părinți. Nu spunem că ele sunt absolute. S-au urzit și sunt niște lucruri unice. Sunt unice în sensul că nu s-au mai făcut altele. Nu excludem posibilitatea ca Duhul Sfânt să urzească și alte metrici. Deocamdată însă noi nu am avut nevoie de alte metrici. În general, arta aceasta bizantină nu o gândim ca fiind unică, în sensul că e singura variantă
pe tărâmul lumii create, în care noi putem accede simbolic la necreat. Nu este singura variantă. Dar s-a urzit lucrul ăsta în biserică de către părinți și altceva nu a mai apărut. Și atunci, din toate variantele, alegem expresia cea mai potrivită și cea mai eficace. Aș fi vrut, în imnografia bizantină, așadar, urzindu-se aceste cristale metrice, nu avem de-a face cu un caz de dezordine metrică. Lucrurile sunt ordonate și din punct de vedere metric. Însă ceea ce este interesant este că această ordonare nu a dus la o monotonie. Este o ordine care are și o prospețime în ea. Deci sunt niște rupturi de ritm, dacă doriți, chiar în textul necântat, care ajută foarte mult sufletul să se orienteze altfel, dacă doriți, către mesaj. Aș fi vrut să punem, dacă băieții... Da? Că timpul trece. Da. Încă o dată să vă spun despre ritm. Este foarte important. Ritmul nu este ceva străin zidirii. Ritmul este pus de Dumnezeu în zidirile însele. Noi nu am izvodit din mintea noastră ritmurile. Ele sunt sădite și sunt proprii zidirii. De pildă, dacă filmăm, să spunem, o mănăstire, și să dăm foarte repede imaginile, vom vedea cum avem succesiunea zi-noapte, zi-noapte, care nici acestea nu sunt fixe, ci cresc, știți, noaptea crește către iarnă și așa mai departe. Deci sunt niște lucruri foarte frumoase. Am vedea, pe urmă, pe o maică, să spunem că e de maici, cum toacă, trag clopotele, sunt niște ritmuri impregnate și proprii zidirilor. Biserica, practic, prin cele 7 laude ale ei, nu face decât să marcheze aceste ritmuri ale zidirii. O parte din ritmurile zidirii. Avem ritmuri în tot ce doriți dumneavoastră. Într-un pom sunt ritmuri. În noi înșine sunt ritmuri. Dacă tăiem pom, vom vedea la fiecare an. Deci ritmul este ceva propriu zidirii. Și nu este monoton. Ritmurile puse de Dumnezeu în zidiri nu sunt niște ritmuri monotone. Părinții au simțit lucrul acesta și cumva au auzit în biserică. Biserica este o micrografie a zidirii. Au păstrat aceste ritmuri și le-au folosit în adresa lui Dumnezeu. De ce? Fiindcă noi știm că zidirea însăși este chiar chipul al lui Dumnezeu. Zice Sfântul Calis Catafigiotul, de bine spune că din Tatăl, din Dumnezeu Tatăl iese Fiul după fire, deci e o naștere după fire, dar tot din Dumnezeu este și zidirea întreagă, nu după fire, ci după dimiurgicos, spune, prin creație. Adică, de multe ori noi, făcând această distinție între creat și necreat, acum am înțeles cam teologic lucruri, uităm și legătura foarte strânsă între zidire și Dumnezeu. Ea din El a ieșit. Și ieșind din El, poartă chipul Lui. Deci ritmul este ceva foarte, foarte sugestiv și fascinant. Să o luăm altfel. De pildă, gândiți-vă la o nuntă, la nunți sau la evenimentele, la o nuntă. Nunta este un eveniment major în viața cuiva. Să spunem în viața miresei. Mireasa iese din casa tatălui ei și merge într-o altă casă. Sunt o grămadă de cântece foarte frumoase în Transilvania despre lucrul acesta. Ia-ți mireasă ziua, nu, gata-ți fată lăduța, că merge la măicuța, peste munți, la alte curți, la părinți necunoscuți. Ei bine, rupturile acestea, care sunt niște rupturi, sunt oarecum, era să zic, prin slujba care se face. Prin nunta însăși, poporul domolește oarecum aceste rupturi. O păcălește, dacă doriți, pe mireasă. Îi se cântă, se joacă și, cum să spun, se podește această discontinuitate. Deci cântarea prin ritmul ei și prin tot ce se întâmplă, are darul acesta de a te ridica un pic deasupra lucrurilor. Un om care joacă, să spunem, omul care joacă, are o altă dimensiune, intră într-o altă dimensiune de manifestare. Da? Trupul lui e trupul lui, dar jucând, cum să spun, se relativizează uzul acesta imanent de lucruri. Se deschide către o altă dimensiune totul. Asta se întâmplă și prin cântare. S-a putut?
Da. Ce mă interesa să vă exemplific cu o cântare lucrul acesta, sunt niște cântări care pe mine oricum mă mișcă personal foarte mult, sunt foarte proaspete și aș fi vrut să vedeți aici această cumpănire între ordine metrică și prospețime ritmică. Ritmul este foarte proaspăt în această imnografie bizantină. Sunt câteva cazuri în care ele e monoton. De pildă, sunt niște canoane iambice, care au exact aceeași structură la toate lucrurile. Însă sunt foarte puține. Sunt 3 cazuri de astfel de canoane. 3, se pare. Am văzut ceva? Da? În afară de aceste canoane iambice, canonul iambic este un canon în care fiecare tropar are 5 stihuri, să spunem, și fiecare stih are 12 silabe. Doar în cazul acesta se folosește o metrică foarte fixă în imnografie. În rest, metrica variază foarte mult, o să vedem. Unde e apă? Pentru muzică? Ai copiat toate alea? N-avem muzică? Hai să punem muzică. Omul cu tătar. Da. Stai să o pun înapoi, să o pun. Deci este o mănăstire de Maici Ormilia, cântările sunt ale bunei vestiri, canonul de la Utrenie, Peazna în Cuis. Acesta este irimosul, adică modelul muzical și ceea ce urmează. Și troparele urmează fix pe același calapot. Slujba bisericii este gândită astfel, deci chiar 2 inși dacă sunt, unul într-o strană și unul este într-una. Așa este logic și așa scrie și în mine. Deci iată, avem de fiecare dată fix aceeași structură metrică, fix aceeași melodie. Asta în cazul cântării întâi din canon, sau a pesnei întâi, da? Care are 4 tropare. Când se trece la peazna a treia, se schimbă modelul muzical și avem un nou model muzical reluat. Dacă ar fi să vedem metric ce s-a întâmplat în cântarea pe care ați auzit-o, este un ritm constant, un ritm, cum să spun, major de 4 timpi, cu niște rupturi de 3 timpi. Zice, anim, sotos, pomam, a început chiar cu o ruptură. Anim, sotos, pomam, tertinanta, epirotis, pneumatos. Menos, altă bucățică de 3 timpi. Sunt niște... S-a simțit nevoia acestor rupturi. Nu este total de câte 4. Nu merge ram ta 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 ram ta ta ram ta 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 ram ta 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 ca la horă. Asta e hora la noi de 4, da? Sunt niște rupturi. Ram ta ti ti ram ta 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 ra ti ti ta ra ta ta. O odihnire, dacă doriți, de monotonie și, cum să spun, o împrospătare. De pildă, un râu care curge după niște linii de câmp, să spunem, majore, dar sunt și mici turbulențe care odihnesc ochiul care îl privește. Și la robine, dacă dăm drumul, de pildă, vedem că la o anumită chestie curge de niu și dacă curge sau nu curge, pui mâna pe el. Nu se întâmplă monotonia asta în imnografie.
Ce aș vrea să mergem mai departe un picuț? Deci, acesta este, ce am ascultat acum este dintr-un canon. Canonul, prin definiție, înseamnă ordine. Chiar denumirea de canon înseamnă regulă. Deci, ni se indică foarte clar că ceea ce urmează, subtitlul de canon, nu poate fi ceva dezordonat, fără regulă, din punct de vedere metric. Ei bine, gândiți-vă că, traducându-se aceste lucruri, și ținându-se ca principiu de traducere faptul de a traduce cuvânt cu cuvânt ceea ce scrie acolo, toată această cristalizare, urzire metrică și toată prospețimea ei este anulată. Ea se traduce la noi prin proză. Atunci nu se poate cânta nimic și nu se poate ține nici măcar același model muzical de la una la alta. Totul se aproximează. Nu intru acum în discuție pe acest punct, doar punctăm faptul că la prima traducere a mineilor pe românește, în vremea Sfântului Constantin Brâncoveanu, greceanu traduce, până atunci erau minee în grecește și minee în slavonă. Minee în slavonă în care indicațiile erau în românește. Foarte interesant. Deci, se spune, iar strana întâi cântă și urma un text slavon. Ei, s-a pus problema traducerii acestor minee. Nu a tradus tot ce în grecește avea o structură metrică clară, deci urma o podobie, un calapod metric, nu s-a tradus pe românește de către grecean. A spus că lucrurile astea nu se pot traduce așa, altceva trebuie făcut. Și s-au tradus așa numitele idiomele. Idiomelele sunt cântări care nu urmăresc un tipar metric. Da? Deci cum am avea noi la tiparul metric, noi putem înțelege lucrurile astea doar prin prisma prohodului românește. Avem prohodul și știm cu prima strofă în mormânt viață cu sute Hristoase și pe a doua o aplicăm fix pe același lucru. Da? Deci cei care au făcut traducerea atunci inițial a mineilor au văzut că nu putem să traducem mot-a-mot, fiindcă se pierde toată noima metrică, dacă doriți. Asta, cum să spun, dovedește faptul că cel care vrea să facă traducerea înțelegea că lucrul cel mai important nu este cel al transmiterii informației, fiindcă nu putem transmite prin informație ceea ce este necreat, ci lucrul cel mai important este de a reda atmosfera proaspătă, aceasta urzită metric, dacă doriți. Este o atmosferă de un anume tip. Cum am spus, se joacă, cei doi poli sunt ordine și monotonie. Ordine și prospețime, în cazul nostru. Deci, prospețimea este una ordonată, nu este o prospețime ca prozii. Iar metrica nu este una fixă. Probabil că nu sunt foarte coerent și îmi cer iertate. Metrica aceasta se pune problema, este compatibilă dacă este în limbii grecești, este compatibilă cu limba românească. Limba românească se poate exprima plenar, să spunem, se poate exprima în această metrică sau e strâmtorată? Sau sunt niște scheme metrice potrivite limbii grecești? Ei bine, cercetând lucrurile, se vede că este foarte compatibilă cu limba românească, mult mai compatibilă decât cu alte limbi contemporane, să spunem. Doar un pic vreau să ilustrăm lucrul acesta cu o încercare românească. În aceeași structură metrică pe care am ascultat-o, anexotostoma mu, o încercare cu grupul nectarie, protopsaltul, și fiindcă el a fost praznicul Sfântului Grigorie Palama, o să punem din utrenia Sfântului Grigorie Palama. Și voi cânta minuni.
nu i-am schimbat cuvintele, fiindcă este încetățenit. Slujba Sfântului Gheorghe Palama nefiind tradusă, am tradus noi o slujbă alcătuită de Părintele Gherasim, imnograful Constantinopolului, un mare imnograf contemporan, a murit în 1993, mi se pare. În slujbă am folosit, deci, metrica. Și acum aș dori să nimeresc chiar primele strofe. De dincolo de Sfântul. Canoanele, în mod obișnuit, ar trebui să aibă stipurile din cântele lui Moise. Acum o să urmeze prima strofă. Traducerea se pune problema. Bine, acum traducerea aceasta adaptată, deci de a turna înțelesul troparului, de a-l turna pe românește în același calapod metric, trădează sau nu trădează textul grecesc? Se pun două probleme. Unu, dacă trădează sau nu trădează textul, și doi, dacă trădează sau nu trădează intenția imnografului care l-a scris. Noi credem că intenția nu trădează deloc. În sensul că un imnograf este de neconceput să facă, cum a spus mai devreme, un canon fără metrică. Ce se întâmplă? Mintea și sufletul omului sunt foarte receptive la ordinea metrică sau la dezordinea metrică. Lucrurile acestea citite, chiar și textele însele citite, un text care nu are metrică, nu are metrică. Un text care are metrică, sufletul îl simte ca atare. Deci, există o influență foarte mare a metricii, dacă doriți. Este, pe spațiul bizantin, metrica este folosită din plin și speculată pentru a transmite un anumit mesaj. Revenind un pic la spațiul grecesc, cine e acolo? Aș vrea să vedem, da? De la Sfântul Ioan Damaschin. Avem aici un exemplu. Da, deci pentru a fi cât mai sugestiv, Sfântul Ioan Damaschin ne pune înainte icoana. Marea Roșie este icoana. Marea Roșie este icoana Maicii Domnului. Sau vrea să ne învedereze Sfântul Ioan Damaschin acest lucru. Marea Roșie, bineînțeles, cea care face loc lui Israel și rămâne neumblată după această trecere lui Israel. Înțelege Sfântul Ioan Damaschin să prezinte evenimentul vechi testamentar
Deci trecerea prin Marea Roșie și evenimentul nou-testamentar, nașterea Mântuitorului din Maica Domnului, să le prezinte în structuri metrice paralele. Pe românește nu avem acest caz. De la început începe. Enti erithra thalasi, tis apirogamul nymphis. Sunt două fraze paralele. Enti erithra thalasi, tis apirogamul nymphis. Ca să nu fie obositor, vine și zice icon, diegrafi, pote. Și închide fraza într-un alt mod. Primele două fraze, cele paralele, spun în Marea Roșie a celei neispitite de nuntă, mirese. Acestea ar fi pe românește. Deci, pe de o parte avem Marea și pe de o parte avem Mireasa. Structura metrică deci este identică. E un caz fericit, cum am pus eu acolo pe românește, Marea Roșie, Maica Domnului. Noi chiar pe românește avem aceeași structură metrică. Aceste lucruri sunt speculate de către etnografi. Și începe mai de prezentarea. Deci, în Marea Roșie, chipul miresei celei nenunțite s-a scris oarecând, zice pe românește, da? Și începe. Echi Moisis dieretis tu idatos, enthade Gavril ipiretis tu thavmatos. Zice, acolo Moise despărțitor al apei, aici Gavril slujitor al minunii. Aceste două lucruri, iată, sunt turnate în aceeași metrică. Fraza următoare, în fraza următoare, iarăși avem o frază din două părți, care însă nu mai este în aceeași metrică anterioară, da? Deci se schimbă. Totul este foarte flexibil. Tote ton vithon επέζευσεν αυρόχος Ισραήλ, νύμδε τον Χριστόν εγέννησεν ασπόρος υπαρθένος. Am mai pus o silabă în plus. Atunci adâncul l-a umblat neudat Israel, iar acum pe Hristos l-a născut fără de sămânță Fecioara. În grecește avem avrohos, asporos, neudat și fără sămânță. Ele sunt chiar în aceeași metrică. Deci, și așa mai departe. Ithalasa, se spune marea, Ithalasa, metatin parodon tu Israel, eminen avatos, iamemtos, metatin chisin tu Emanuel, eminen aftoros. Deci sunt acum două fraze, fiecare împărțită, cum vedem acolo cu liniuțele. Ithalasa este marea, de desubt iamemtos este cea fără prihană. Da? Marea, după trecerea lui Israel, a rămas neumblată, iar cea fără prihană, după nașterea, aici este după purtarea în pântece a lui Emanuel, după nașterea lui Emanuel, a rămas nestricată. Și vine o formulă de încheiere, cela ce ești și mai înainte ai fost și te-ai arătat ca om, Dumnezeul miluiește-ne pe noi. Deci se speculează aceste lucruri. Sunt foarte multe cazurile. Ne lungim foarte mult. Cât mai e, să spunem? Da? Da? Bun, 10 minute. Mai încă 10 minute ca să putem încheia. Tema este imensă. Acum voi trece brusc la traducere. Traducere, deci, avem o ezitare inițială a lui Greceanu de a traduce lucrurile cu metrică fixă bizantină, în imnografia bizantină, de a le traduce prin proză. Ezitarea aceasta nu este numai a lui. Vine momentul acesta al traducerii cărților, se traduc până la urmă așa, sunt, de pildă, personalitatea lui Anton Pan și al lui Macarie. Deci avem marile personalități. Macarie, Anton Pan și nu numai ei. Sunt și alții. Și Macarie și Anton Pan simt faptul acesta de a se pierde cursul cântării și nu sunt mulțumiți de a alcătui muzica unei traduceri mot-a-mot. Deci nu sunt mulțumiți de lucrul acesta. Sunt îndemnați de arhierei ai bisericii, chesarii al Buzăului. Chesarii al Buzăului îi spune lui Macarie că nu se poate continua în felul acesta cu prohodul. Prohodul fusese tradus mot-a-mot. Și îi spune să facă cumva, să-l traducă în metrica originală. De ce? Fiindcă la o strană se cânta grecește, la o strană românește, ei spuneau Isoientafu, Catethetis, Christe, Evanghelul și așa mai departe pe metrică și pe urmă spunea, venea al nostru și spunea viață în mormânt te-ai pus Hristoase, deci nu mai era nici de cum și al nostru nu știa ce să lovească mai întâi din cuvinte sau din note. Cântărețul. Spune acolo Preasfințitul Chesarie, găsiți în prefață lucrul acesta, într-o prefață a propodului. Imediat. Zice așa.
căci nu știa cum să facă, că în zilele acelea, deci în săptămâna mare, când trebuia să fie lucrurile cele mai cuvincios făcute, atunci se făceau cele mai multe hasmodii, adică niște sincope în cântare și niște lucruri foarte utile din punct de vedere muzical, care și pornea inimile oamenilor spre râsuri și vorbe în biserică. Căci obișnuit fiind a se cânta de mulți această sfântă cântare românește și grecește, cei ce cânta grecește mergeau cu ea pe podobie, da? Sunt singulare verbele, venea frumos și îndulcea auzul ascultătorilor, iar cei ce cânta românește, care erau mai cărturari, cât de cât o duceau pe glas, păstrau doar scala, da? Iar care erau așa, iar cei cu știința de carte mai puțină și cu înțelepciunea mai proști, după ce că nici cuvintele nu le nimerea bine, și glasul nu străina cu totul, nici pe scara glasului nu mai mergeau. Și totdeauna râdeau în biserică, cum râdem și noi aici. Râdeau când, zice aici, când, între acele sfinte zile, într-o care fiecare se cade să fie uimit de mărimea tainei, cele înfricoșate care s-au lucrat spre mântuirea noastră. Și spune cum se mâhnea foarte mult și a dat lui Macarie ordin să facă lucrul acesta. Același Chesarie, văzând că lucrul a mers mulțumitor. S-a depărtat un pic ca atmosfera textului, de textul grecesc, dar a păstrat structura și pot cânta toți oamenii în biserică. Noi știm că tot Ardealul cântă Prohodul, da? Tot Ardealul cântă Prohodul fără să fie nevoie de propagandă pro-bizantină. Și îl cântă și pe al Maicii Domnului. De ce? Sunt foarte proprii sufletului ortodox lucrurile acestea. Și ăsta este și, cum să spun, modul firesc de a se cânta fără note. Când cântăm fără note, textul fiind fix pe metrică, suntem atenți foarte, foarte lesne la cuvinte. Și nu mai e o potignire faptul acesta de sta să improvizezi, cum o cânti, într-un fel sau altul. Practic, în această cântare, dacă nu are o metrică, nici nu contează cânți pe glasuri sau cânți pe cunțane. E același lucru. Dezordine va fi și acolo și acolo. Deci problema este falsă aceasta. Să nu uităm că deci cunțanul tot așa face o muzică care spune că ar fi mai românească sau mai știu eu cum. Nu este propriul românului să cânte fără metrică. Deci să nu ne amăgim. Niciun popor nu cântă fără metrică și nici noi nu cântăm fără metrică. Nimic din cele ce le cântăm. Din cele populare, care sunt foarte frumoase și sunt copleșitoare. Deci a fost momentul acesta. Chesarie spune lui Macarie. Același Chesarie spune lui Anton Pan să te apuci de mineie și tot ce este pe podobie să traduci ca atare pe podobie. S-a apucat și cât a putut a făcut, că oamenii mai și mor. Efortul este uriaș de a un om să facă o imnografie care a făcut-o în atâta timp, e ceva, da. Mă rog, câteva lucruri, dacă ar fi. A făcut Anton Pan câteva lucruri. Să vedem de ce nu a prins. Nu a prins demersul acesta. Au mai fost și alții, a mai fost Ghenadie, nu? Ghenadie, alt arhiereu, care a simțit nevoia acută de a se cânta. Găsiți în cartea aceasta cu buchetul muzical de Paraclise, la sfârșit, vreo 3 prefețe, în care spune că masa cântăreților români și seminariștii, necunoscând limba greacă, neavând acces la modelul fix muzical grecesc, da? Au ca model muzical niște podobii care au fost traduse nu ținându-se metrica și muzica, ci luate cuvânt cu cuvânt. De pildă, tonul ranion, tagmaton, to agaliama. Adică ceea ce ești bucuria, ce te rog cerești. Dar rostul podobiei, acel model muzical, ton agalion, tagmaton, to agaliama, nu era de a transmite textul ei, ci de a fi suport metric pentru a se memoriza melodia și a se aplica altei cântări. Deci noi, traducând mot a mot și punând o melodie așa care să iasă la D, că acolo era D, s-a dus toată structura de dinăuntru. Înțelegeți? Și Ghenadie spune, astea așa le-au un model seminariștii. Nu știu, de fapt, cum este pe grecești. O problemă e că nu știu cum e pe grecești. A doua problemă este că chiar dacă ar ști, n-ar putea aplica, fiindcă textul românesc nu le permite. Dar măcar și-ar face o idee de cum merge și care este ideea metrică și muzicală a textului. Și spune, acestea avându-le ca normă, traduse mod a mod, da? Încă și din astea abia învață numai câte una sau două.
astfel că încet, cei mai mulți dintre dânsii s-au depărtat cu totul de la adevăratele melodii eclesiastice și cântă care cum îi vine. Încât putem zice că aceasta este prima cauză care a recit și depărtat pe popor de la biserică. Și proba la aceasta, dovada, este că bisericile care au cântăreți buni, chiar și astăzi, sunt mai frecventate de popor decât cele care au cântăreți proști. Da. Deci, au fost două orientări, așadar. Una s-a tradus mutamul ceea ce scria în Guinee și alta s-a încercat să se traducă ținându-se metrica originalului. Avem de la Anton Pan Prohodul, avem și de la Macari și la Anton Pan. Anton Pan l-a șlefuit. Înainte de Macari a fost Pralea, Ioniță Pralea, cel pomenit de Eminescu. Pralea minte cea sucită. Firea cea întoarsă. Firea cea întoarsă. La el, în efortul de a ține... foarte bine. În efortul de a ține metrica, ordinea cuvintelor era de nedigerat pentru mintea românului. De-aia este fire sucită, întoarsă. Întoarsă. Deci, este acest pericol, pe de o parte, de a da un text care nu e digerabil pentru mintea omului. Ce a fost pozitiv? Avem lucruri pozitive în ambele cazuri. Terminăm? Da. Doar vedem care e locul pozitiv cu traducerea mot-a-mot, da? Ca să nu fie varianta atât de pesimistă. Deci, în această traducere mot-a-mot s-a întâmplat un lucru extraordinar, care astăzi nu s-ar fi putut întâmpla. Și a fost providențială chiar și acea traducere. În sensul că s-au tradus într-o vreme în care cât de cât limba română curgea pe făgașul ei și nu avea o sumedenie de cuvinte împrumutate din alte limbi. Limba, curgând pe făgașul ei, cuvintele erau foarte, foarte pline de înțeles. Nu erau cuvinte abstracte. Deci, tipul cum să spunem, terminologia aceasta liturgică pe care o găsim în Minee este foarte frumoasă, fiindcă este foarte non-ideologică, dacă doriți. Nu sunt lucruri abstracte, nu sunt lucruri fără rost. Cum să spunem? Astăzi, de pildă, într-o paranteză, ne izbim în textele imnografice noi propuse de către biserica noastră, ne izbim pur și simplu de cuvinte de neînchipuit. Vom da un singur exemplu. De pildă, în slujba Sfântului Neagoe Basarab, a credinciosului voievod Neagoe Basarab, în condac ni se spune că nu ai precupețit niciun efort. Deci, citatul este flagrant, din știm cine, da? O să spui cuvintele președintelui fost al României dinainte de 89 în slujba unui sfânt, e ceva zguduitor. Toată slujba este la fel. Deci, în continuare, așa o ține. Bucură-te, continuatorul împăraților bizantini. Bucură-te. E o... Ce să vă spun? Noi avem o frază. Bezna minții. Este vorba despre o slujbă alcătuită de un ierarh al bisericii, trecută prin comisia liturgică a bisericii, care i s-a dus în îmbunătățiri slujbei și a fost aprobată de Sfântul Sinod. E foarte interesant cum se întâmplă lucrurile astea. Da. Deci, mineele vechi și traducerile vechi liturgice au această extraordinară valoare pentru noi, fiindcă au cristalizat un limbaj anume. Un limbaj anume în care românul s-a așezat înaintea lui Dumnezeu. El stă înaintea lui Dumnezeu într-un cuvintele acestea. Nu sunt cuvinte goale, sunt cuvinte foarte frumoase. Acum nu ne ducem totul la cuvinte. Bineînțeles că putem să spunem bucură-te că n-ai precupețit niciun efort. Și că poate că și cuvintele astea se pot sfinți cumva. Dar, dată fiind toată atmosfera de cântarea României de înainte de 89, nu credem că sunt binevenite, cel puțin eu personal. Și încheiem zicând, problema traducerii metrică, problematica aceasta a traducerii, sau a simți nevoia
că trebuie tradus în metrică spre a se putea cânta, nu am avut-o numai noi românii prin Macari, Anton Pan și cei care au fost, și cei de acum din timpul nostru sunt câțiva care la noi își doresc lucrul ăsta și din cinul monahal și dintre credincioși, deci simt nevoia acestui tip de traduceri. Ce se întâmplă de pildă și în Bulgaria. La Plovdiv este o biserică foarte vie și care, cum să spun, foarte motivată liturgic, se reorientează și încearcă să pună în calapodul metric bizantin traducerea slavonă. Sunt foarte mari eforturi și foarte repede au mers în Belgia pentru limba franceză, încheiem. Sunt în Finlanda, mai nou, ne-a spus Costi, deci sunt în engleză sunt foarte... În engleză este un grec care traduce, dar toți ceilalți nu sunt greci. Sunt foarte interesant lucrul acesta și este îmbucurător. De pildă, noi ne simțim întăriți și încă sunt și alții. Sfântul Munte, în general, părinții români care trăiesc în Sfântul Munte, mai ales părinții români care trăiesc în mănăstiri grecești și au acces direct, presează în sensul ăsta. Dar de ce nu puteți să le faceți? Dar faceți-le pe metrică. Nu se absolutizează cuvântul. Păstrăm terminologia aceasta frumoasă și o punem în calapodul metric bizantin. Este foarte ușor de cântat. Gândiți-vă dacă tot Ardealul și toată țara cântă procodul și este full biserica. Deci, la București, cu acesta chiar închei. La București am un film, intrăm așa mai oral în lucruri, la 17 km de București, într-un sat, Vărăști se cheamă. În Vărăști, preotul din sat, sunt preoți foarte buni, dar unul dintre ei intră în fibrilație exact în săptămâna mare și nu se lasă până când umple biserica de copii ca să cânte prohodul. Și e foarte mulțumit, cântă toți copiii prohodul și are o mulțumire care îl ține până la anul viitor când face același lucru. Deci, traducerea aceasta medică, vedeți, are niște roade extraordinare. Deci pot cânta toți copiii care nu știu note, pot cânta tot Ardealul, fără să aibă împotriviri, cum ar fi muzică grecească și așa mai departe. Deci chiar se dă posibilitatea omului de a cânta fără a ști note. Noi când cântăm muzica populară, când se cântă, știi melodia și pui strofa următoare pe aceeași melodie. Ca să nu mai spunem de imnul țării și așa mai departe. Da, vă mulțumesc! Cine face traducere? Era foarte tine. Nu am uitat. Mulțumim, Părintele Diacon, pentru o prezentare foarte interesantă. Probabil că sunt întrebări și eu însă mi-am o grămadă de întrebări pentru că m-am preocupat. Acum este pe timpul dumneavoastră, deci nu mai sunt presat. Mă preocupă problema traducerilor și mă preocupă din momentul în care m-am gândit de niște probleme. Căutam, aveam un incipit de text grecesc pe care vreau să-l traduc. Da, nu e așa o ordine a cuvintelor în altă. Sau în oricăit. Da, da. Și există niște ediții mai noi ale Octoitului și Proleșimine, editate la Alba Iulia. Da, da, da. Dar acum nu este interzis, știți. Da. Total, are doar patriarhia. E ceva, mă rog. Se pot folosi CNV. Se pot folosi cât mai vechi. Iar exact în care se află slujbă, avea modelul grecesc și am căutat, am amețit. Și n-am găsit, pentru că sunt cântări la canoane, de exemplu, unde nu se mai dă întregul irmos era, ci se dă incipitul. Da, da. Și în aceeași carte am lămurit într-un final, exista strofa respectivă, într-adevăr, exista irmosul, dar cu un alt incipit de text. Deci când mi-am dat seama că e vorba de același lucru, am căutat. Am căutat ceva timp. Și am discutat despre lucrurile astea într-o comisie, prezentam un referat. Una dintre persoanele de acolo, asta este totuși o problemă serioasă, cea a traducerilor și că trebuie pusă. Întrebarea mea este, am observat că în cărțile mai vechi se păstra și topica care
tradus românește sună ciudat, ca și sens. Nu s-a tradus ca atare. Sună foarte ciudat și nu înțelege nimica. Deși textele sunt Da, poetice și e făcută în recesie, să sună în veci. da, sunt ciudate și fără sens de multe ori. Păi dacă schimbi topica așa, deci mie așa mi se pare. Nu mai înțelegi nimic, pentru că cred că spunea ceva și tu ai tradus exact la fel, ai păstrat topica, dar română nu mai... Nu s-a tradus ca atare în grecește. Ordinea pe românește, chiar e vechi când au tradus. Nu au tradus fix cu ordinea aceea. Au ținut de ea cât s-a putut și unde nu s-a putut și nu s-ar fi înțeles, s-au întors pe dos. Ăsta e și motivul pentru care nu găsești incipitul. Tocmai asta e dovada, că s-a tradus într-o altă ordine ca să se poată încerce. Noi s-au întors și mai pe dos, pentru că se spune mai logic. În edițiile noi sună foarte informativ. Înțelegeți? Deci în edițiile noi, de pildă, să vă dau un singur exemplu. Deschidem mineriul la Peazna a noua de la Crăciun. Irmosul, care este și axiom, da? Taină străină văd. Și scrie Camon, Irmos, taină străină. Pune deasupra și mă spune, minune neobișnuită. Este chiar strofă. Da. Dacă vreți să facem o ședință teologică, dar neobișnuită se obișnuiește, iar străină, vreau să spun că e străină de lumea creată. Este o taină cu totul străină. Da. Dar recordul este ăsta, că sus ai denumirea și jos nu. E chiar strofa aia. Am de un superlativ absolut când zici taină străină. Da, e o minune neobișnuită. Asta e problema și întrebarea. Dacă traduce, face ceva să-i traduce, asta nu este studiat foarte mult. Da. Statul nu mai recunoaște, pentru că și lumea, pentru că spune... Va fi un psalm nou, multilateral dezvoltat. Ca să denumească irmosul, da? E tu când spui altceva, nu mai știi despre ce e vorba dacă direct de la aici ai schimbat. Da. Ce face atunci? Da, acum traduce ce se întâmplă? Gândiți un pic la contribuție, că și dacă citim o carte, traducerea unui traducător și forma altuia diferă, dar înțelegeți de ce vă dacă ești concentrat și dacă vom Dar e ca de tradiția bisericii și... Da, absolut. În momentul... Se schimbă cadențele, pentru că nu mai ai acolo virgulele și aici... Deci să nu treci cu impresia că acum virgulele marchează cadența. În traducerile vechi românești, cu adevărat, virgula nu avea treabă cu semantica textului, ci marca acea cadență pe care trebuia să o facă cântărețul, da? Acum, în edițiile noi, deci este strict prin prisma înțelesului semantic, da? Deci, practic, tu dacă ți se dă o podobie și un text, textul are virgule după semantica lui, filologice, da? Dar tu nu vei mai ști niciodată ce se întâmplă, unde se face aia de D sau unde nu. Pe când în textele vechi, deși textul românesc era mai mult, mai lung decât cel românesc și fără metrică, aveai virgula și știai, aici e D-ul ăla și aici este Paul. Cât de cât te orientai, acum nu te mai poți orienta. Plus că anumite lucruri nu se pot cânta. Da, e o poveste lungă. E o poveste foarte lungă, nu intrăm în ea. Apropo de traducere, dar ce facem cu ele? E foarte greu să le traducem. Noi traducem acum așa, la comandă. Adică dacă cineva e interesat. Paraclisul Sfinților Împărat. Constantin și Elena, părintele are aici, a cerut Paraclisul și noi l-am tradus. Cereți. Asta este o informație foarte importantă, vă rog să vă repetați, să înțeleagă. Da. Adică, dacă avem nevoie de o slujbă făcută cum trebuie, ca să putem să aplicăm și da, să... cel care o cere, fiind interesat, absolut că știe despre ce va fi vorba. Visul ăsta că vom trece minele e ceva foarte departe. Dar măcar pe porțiuni scurte. De pildă, avem Mănăstirea Nera. Mănăstirea Nera este o mănăstire de protocol, să spunem așa. Sunt mănăstiri mai speciale în România, asta este una dintre ele. Părintele de acolo și cu maicile ne-au spus, dar noi avem pe Cuvioasa Parascheva, zice, nu putem să facem cumva, da, mi-au dat carte, au găsit carte cu slujba Cuvioasei Parascheva, făcută acum de Părintele Gerasim, de Cimnograful Patriarhiei Ecumenice, și mi-au dat-o. Am făcut noi ce am putut, deci am făcut o parte din slujbă. Maicile știu despre ce e vorba. Când merge la ele slujba, merge și cu text gol, deci doar cu steluțe unde sunt cadențele, merge cu modelul muzical grecesc în față și apoi în faza a treia merge și cu note. Astfel cât efortul să fie să asimileze notele și să meargă doar pe textul gol. Deci, fiind vorba de legături de tipul acesta, nu se pune problema că maicile nu o să știe ce podobie este, știi?
Acum, cum se va întâmpla dacă ea se va tipări vreodată în mine sau vreodată Doamne, nu știu. Ce decală? Da. Trebuie să mulțumim că se decalează deja, e decalat foarte. E decalat. Da. Nu am fost La masă. Concluzia, nu muriți cu Dăm peste ea. Concluzia, nu muriți cu Nu, în biserică lucrurile nu sunt presante, fiindcă biserică lucrurile fizice.